Bineînțeles că paramedicii încearcă să o salveze și să o resusciteze, dar în zadar, pentru că Bobby era lăsată fără viață. La autopsie s-a descoperit că avea lovituri la față, la cap. Bebelușul din pântec nu mai era acolo, bineînțeles. Salutare, fan True Crime, azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Nici nu știu de unde să încep, știți ceva, m-am săturat. De ce există astfel de oameni pe această planetă? De ce? Asta este întrebarea. Știți ceva? Puneți mâncarea aia deoparte. Nu se merită. You know the drill, ok? Totuși, dacă sunteți subscriberi aici, poftă bună! Ok, hai să începem direct cu psihopata poveștii, pentru că, sinceră să fiu, nu încerc să-i găsesc scuze, dar a avut o copilărie atât de teribilă și mizerabilă, încât nu vine să cred că unii oameni au dreptul să fie părinți. Nu știu, mie mi se pare că unii oameni ar trebui să fie testați psihologic înainte să aibă copii. Lisa s-a născut pe 27 februarie 1968 în Kansas. Cum pronunți? Kansas, în America. Și a avut o copilărie teribilă, da? Ea locuia cu mama ei. Tatăl ei era plecat în armată undeva, nici măcar nu știm, era plecat. Nu era în imagine, ok? Și mama ei era, cred că, cea mai teribilă mamă de care am auzit până acum. De fapt, mint. Nu e cea mai teribilă de care am auzit până acum, dar o mamă teribilă. Avea diferiți iubiți și era alcoolică și de când era gravidă cu Lisa, bea foarte mult, așa că Lisa s-a născut cu niște probleme la cap, permanente. Și mama, împreună cu iubiții ei, o neglijau foarte, foarte tare pe ea și pe sora ei, vitregă Diane, ok? Sora ei, vitregă Diane, a ajuns să fie agresată la modul ăla de către iubiții mamei sale de nenumărate ori. Am văzut un reportaj cu Diane în care a zis că ea stătea în cameră cu Lisa și la un moment dat s-a trezit în mijlocul nopții că acest bărbat a venit și a dezbrăcat-o și a început să-i facă anumite lucruri și știa că trebuie să tacă din gură și să nu scoată niciun sunet, pentru că dacă o trezește pe sora ei, Lisa, avea să-i se întâmple exact același lucru. This man walks into our room and he gets undressed and he gets in bed with me, and I remember just really thinking, I have to be quiet because if she wakes up, he's going to do this to her. Pe când Lisa avea vreo 11 ani, Diane a fost luată de către protecția copilului, iar Lisa a rămas singură cu mama ei și al doilea ei soț în punctul ăsta. Și ce nu știa mama ei e că Lisa avea să urmeze, dar să fie cea care urmează să ia tot ce se întâmpla cu Diane. Și tatăl ei, vitreg, numele lui era Jack. Jack al nostru, un om malefic, avea un trailer și a pregătit acest trailer special ca fiind camera Lisei în care o și pe lângă treaba asta, da, pe lângă faptul că aia era camera specială, aducea alți bărbați, alți prieteni. Haideți, am aici pregătit o fată, 11 ani, 11 ani. Am aici o fată pregătită special pentru voi. Diana a mai povestit că pe parcursul copilăriei Lisei a fost bătută de nenumărate ori, venea dată cu capul de cimentul din fața casei, de tatăl ei vitreg și aparent asta ar fi adăugat la problemele ei la cap. Mama ei de multe ori se plângea că nu o suporta pe Lisa și îi punea bandă izoleră la gură să tacă din gură. O dezbrăca în fund gol și o trimitea afară unde era frig, era iarnă, era zăpadă. Iar ce să vedeți, mama Lisei aparent nu știa de aceste acțiuni din partea tatălui vitreg și la vârsta de 14 ani a aflat că lucrurile astea se întâmplă, da, a intrat peste ei în trailer când se întâmpla ce se întâmpla și aparent reacția mamei era în felul următor: cum îndrăznești să te dai la tatăl tău vitreg? A scos l-a pus la cap. E numai vina ta că te dai la tatăl tău vitreg. Nicio problemă, treci în casă, te pedepsesc. Pentru următorii 4 ani de zile, da, de la vârsta de 14 ani până la vârsta de 18 ani, mama ei a traficat-o. Da. Efectiv, o ținea în casă și aducea prieteni, bărbați cu bani, dacă erai bărbat, aveai bani și voiai să te duci să o fată de 14 ani, acolo te duceai. Efectiv, intrau oamenii mei și mama ei era ceva de genul: da, măi, camera aia, acolo e. Mă enervează teribil. La un moment dat am văzut o chestie cum că mama ei, dacă, spre exemplu, nu știu, avea nevoie de o chestie, da, să fie reparată în casă, venea electricianul, trebuia să repare o priză, să spunem așa, mama ei era ceva genul: nu am bani, dar am o fată de 14 ani sus de care poți să profiți. Poți să te duci liniștit. Am aflat mai târziu că aparent oamenii ăștia, pe lângă faptul că profitau de ea, o denigrau teribil, la modul o băteau, o legau de mâini și de picioare și își făceau nevoile pe ea cât o
Mi se sparge o venă, simt că mi se sparge o venă. Trecem mai departe. Când Lisa avea 18 ani, a încercat să scape din acest coșmar. Nu am înțeles treaba asta. Aparent, Jack, da, tatăl ei vitreg, avea un băiat și Lisa s-a căsătorit cu acest băiat, care era într-un final fratele ei vitreg, da? S-a căsătorit cu fratele ei vitreg. Numele lui era Carl. Și credeți că a scăpat de violențe și de agresiuni, dar nu, Carl era la fel de rău ca tatăl său. La un moment dat s-a găsit un videoclip, o casetă video, da? Și pe această casetă video era Carl care o bătea și o în același timp pe Lisa. Iar în capul ei era ceva de genul, măi, chestia asta este normală, da? E normal, toată lumea, toți își bat soțiile, copiii, e așa în viață, nu? Ce, nu se întâmplă asta în mod normal? Iar Lisa a rămas gravidă de 4 ori, a născut 4 fete și băieți. N-am găsit dacă erau fete sau băieți, dar în fine, 4. Erau 4 în total, da? Și ea le-a spus într-un final oamenilor că în momentul în care era gravidă s-a simțit cel mai bine din viața asta. Nu voia neapărat acei copii, era pur și simplu faptul că atunci când era gravidă, toată lumea din jurul ei îi dădea atenție. Nu o mai bătea nimeni, șoc și groază, vă dați seama. Și, nu știu, primea foarte multă atenție, dar toată lumea avea grijă de ea și era totul bine mersi. Și de asta ea încerca să rămână gravidă de câte ori putea. La a 4-a sarcină a născut bebelușul prematur cu 2 luni. Și la această sarcină, doctorii au spus că s-ar putea să aibă probleme pe viitor și îi sugerează să îi lege trombele uterine. Trombele uterine, da, iertați-mă. Să-i lege am zis trompele, Doamne ferește. Să-i lege trompele și practic lucrul ăsta ar face ca ea să nu mai poată să rămână gravidă pentru tot restul vieții ei. Iar Lisa, bineînțeles că a refuzat. A zis, nu, mulțumesc, eu trebuie să rămân gravidă. Vreau mai mulți copii. Între 4 nu sunt de ajuns. Vreau mai mulți. Însă Carl și mama ei, da, eu nu înțeleg, mama ei, malefică, au forțat-o să treacă prin această procedură, prin această operație și să-i lege trompele. Și da, Lisa a trecut prin această operație și, deși era clar că nu mai putea să rămână gravidă vreodată în viața asta, a început să mintă că a rămas din nou însărcinată. A început să-și minte prietenii, a început să-l mintă pe Carl, Carl era cel care a forțat-o să treacă prin această procedură. Și Carl, aparent, s-ar fi săturat de Lisa. Eu știu că de obicei în cazurile în care un partener este violent, celălalt e cel care pleacă și divorțează, dar nu. Carl era ceva genul, măi femeie, tu ești tâmpită la cap, nu mai minți atâta, you are de Lulu, divorțez. Și a divorțat de Lisa. A divorțat de Lisa în 1998. În 1998 au divorțat. Câți ani avea Lisa în punctul ăsta? Nici n-am stat să calculez, băi, și picioarele. Lisa avea 30 de ani. Ăsta este punctul în care pleacă de lângă Carl și se duce direct acasă la un alt bărbat, numele lui era Kevin Montgomery, de unde și-a luat și numele de familie. S-au căsătorit după 2 ani de zile, iar Kevin al nostru avea și el la rândul lui alți 3 copii. Însă Kevin nu știa că Lisa nu putea să mai rămână gravidă și bineînțeles că ea a continuat să mintă și să spună, hei, am rămas însărcinată. De 3 ori a rămas însărcinată. Prima dată a făcut un avort, a doua oară a avut niște complicații și a făcut avort spontan, iar corpul nenăscutului a fost dat către oamenii de știință. Sau cel puțin așa a spus ea, pentru că era clar că nici măcar nu a existat această sarcină. Iar a 3-a sarcină încă s-a întâmplat în 2004, dar în 2004 a rămas gravidă și data nașterii trebuia să fie în ianuarie 2005. Însă fostul ei soț, Carl, da, în punctul ăsta, se dă în judecată, a început o bătălie ca să câștige custodia a 2 copii. Voia jumate din... Nu înțeleg treaba asta. Ai 4 copii, vrei 2 dintre ei. Ori îi iei pe toți, ori nu iei niciunul. Nu e logic? Dar nu. Carl voia să se răzbune și voia 2 dintre copii, așa că a început această bătălie, da? Urma un proces ca să... E proces să se ducă în judecată, ok? Să ia 2 copii. Și data în care trebuia să se ducă la tribunal, da, să înceapă tot acest proces, era setată în ianuarie 2005, cam în aceeași perioadă în care Lisa trebuia să nască. Și ce să credeți? Lisa aflase că planul lui Carl era să le spună tuturor că minte, că nu este gravidă și în felul ăsta să câștige custodia celor 2 copii. Iar planul Lisei era să dovedească că nu minte. Cum dovedești, Lisa, că nu minți dacă tu ai trompele legate și e practic imposibil pe planeta asta ca tu să rămâi gravidă? E imposibil dacă ai trompele legate să rămâi gravidă? Let's Google it. Trebuie să tastez cu un deget ca bătrânii. Ok. Ai șanse de 2
la 1000 să rămâi gravidă dacă îți legi trompele. Nu e imposibil, iertați-mă pe mine. Dar da, cam asta este povestea noastră cu Lisa, o poveste teribilă ce-i drept. Nu încerc să-i justific faptele, repet, nu încerc să-i justific faptele, dar e clar că, virgulă, copilăria ei a fost teribilă. Din nou, eu nu înțeleg cum unii oameni au dreptul să aibă copii. Asta este momentul în care eu trebuie să vă prezint un alt personaj principal din această poveste, mai exact victima poveștii, pentru că Lisa nu este victima poveștii, îmi pare rău, ea este psihopata. Haideți să vă prezint pe Bobby Joe Stinnett, care avea 23 de ani în punctul ăla. Ea s-a născut pe 4 decembrie 1981, iar Bobby a noastră a avut o viață destul de superbă, să spun așa. Era o fetiță destul de timidă în copilărie, se înțelegea destul de bine cu lumea, iubea animalele și când a crescut mai mare s-a căsătorit cu iubitul ei din liceu, Zeb. Numele era Zeb. Mi se pare un nume foarte fain, Zeb. În fine, trecem peste. Ea s-a căsătorit cu Zeb și a rămas și gravidă cu primul lor copil în 2004. Totul era bine și frumos. Ei locuiau în acest, o să zic, sătuc. Era un fel de sătuc unde populația era în jur de 250 de oameni. Deci era extrem de mică. Atâția oameni erau la mine în cămin când eram la liceu, ok? Populație foarte, foarte, foarte mică. Toată lumea se cunoștea cu toată lumea. Toată lumea o știa pe Bobby ca fiind această femeie foarte, foarte prietenoasă, nu știu. Când intra într-o cameră se colorau pereții, ați înțeles voi ideea. Iar în acest sătuc cei doi aveau un business. Am încercat să caut pe Google, știți ceva? Cred că știți deja că eu nu știu să caut pe Google cum trebuie în română, dar practic aveau acest business unde luau câini de rasă, îi împerecheau și vindeau câinii mai departe. Am impresia că se numește Montă și în special ea împerechea terieri. Iar ea, ca să își promoveze businessul mai departe, da, să găsească clienți ca să cumpere acești cățeluși, vorbea pe diferite chaturi online și am impresia că se numesc forumuri, dar practic este când pui un anunț undeva și lumea îți comentează și tu vorbești la acel anunț. Deci practic tu vorbești cu cineva pe acest chat, dar publicul vede despre acest chat. Iar pe 15 decembrie 2004, Bobby a noastră era gravidă în 8 luni. Și în online, da, în acest forum cu terieri, vorbea cu o femeie pe nume Darlene. Darlene a noastră a programat ca să vină a doua zi la Bobby acasă, să vină să cumpere un cățeluș, da, un pui de terier. A doua zi seara, pe 16 decembrie, mama lui Bobby vine la ea acasă ca să, nu știu, trebuiau să se întâlnească, da, trebuia să meargă la ea acasă și în momentul în care deschide ușa, o vede pe Bobby pe jos în sufragerie, într-o baltă de lichide roșii, să spunem așa, și a sunat foarte isterică la poliție, bineînțeles, și a descris această imagine ca și cum stomacul lui Bobby ar fi explodat. Bineînțeles că paramedicii încearcă să o salveze și să o resusciteze, dar în zadar, pentru că Bobby era lăsată fără viață. La autopsie s-a descoperit că avea lovituri la față, la cap. Bebelușul din pântec nu mai era acolo, bineînțeles, și Bobby a fost strânsă de gât cu ceva, un fel de cablu, da? A fost strânsă de gât cu un cablu. Ăsta este modul în care a decedat. Știți care e faza? Știu că nu este primul videoclip pe care îl fac despre un caz de genul și, to be honest, cazurile sunt relativ similare, deși vorbesc despre Taylor Parker, da, am mai făcut un videoclip. Taylor a noastră, ea era psihopată de când s-a născut și nu prea a trecut prin niște traume în viață, pe când Lisa a noastră, e clar că e Lisa, nu? Da, logic. Lisa a noastră a trecut prin niște traume teribile, deci cazurile sunt relativ similare și în ambele cazuri nu puteți să vă dați seama cât de rău îmi pare de soții victimelor. Pentru că în punctul ăsta și-au pierdut și soțiile și bebelușii, care nici măcar n-a văzut nimeni acest bebeluș, ok? Nici măcar mama bebelușului nu l-a văzut. Vecinii au ieșit în față să spună că în acea zi au văzut parcată în fața casei lui Bobby o Toyota Corolla roșie. Și asta este o mașină destul de comună, să spunem așa, adică majoritatea oamenilor dețin o Toyota Corolla în acea zonă, da, trecem peste. Și au încercat să trimită, cred că se numește cod portocaliu, Amber Alert, nu știu cum zice românii, practic când se trimite un mesaj pe toate telefoanele mobile din acea zonă să, nu știu, să anunțe ceva și oamenii mei încercau să trimită acest Amber Alert despre faptul că ei caută această mașină și că s-a furat un bebeluș, doar că nimeni nu știa cum arată acest bebeluș, deci era cam imposibil să-l descrie, dar totuși mie mi se pare că toți noi născuții arată la fel, ok? Nou născuții, noi născuții, dar da, s-a trimis acest mesaj, hei, dacă știți
știți pe cineva care de nicăieri răsare cu nou născut, sunați vă rog la poliție. Și o Toyota Corolla roșie. Dar da, s-a constatat că lucrurile ar fi parcurs în felul următor. Oricine ar fi fost atacatorul, Bobby l-ar fi lăsat în casă fără nicio problemă. Deci e clar că îl cunoștea, dar e clar că era cineva pe care îl aștepta. După care s-au făcut mai multe investigații, să spunem așa, s-a descoperit că între degetele de la picioarele lui Bobby se aflau lichide roșii, ceea ce înseamnă că după ce stomacul ei ar fi fost tăiat, Bobby încă era în viață, încă era în picioare, era conștientă de tot ceea ce s-a întâmplat în momentul în care a fost efectiv tăiată de la jumate. Pe mâinile ei erau foarte multe tăieturi, ceea ce însemna că săraca fată a încercat să se apere cât a putut de tare, iar în mâinile ei au găsit mai multe particule de ADN, da, sub unghiile ei au găsit particule de ADN și au găsit... A intrat o pisică. Și au găsit și mai multe fire de păr blonde lungi. Deci oamenii mei au cam constatat, bine, nu zic că nu există bărbați cu păr blond lung, ok, dar au cam constatat că este vorba de o altă femeie cu păr blond și lung. Acum știți chatul online despre care vorbeam, toată lumea știa de el și când s-a aflat despre faptul că Bobby a murit în felul ăsta și că bebelușul ei a dispărut, mai mulți oameni au ieșit în față să vorbească despre acest chat și cum Bobby a vorbit cu o zi înainte cu această femeie pe nume Darlene să vină să vadă un pui de cățel. Coincidență? Nu prea cred. Bineînțeles că autoritățile iau adresa IP a lui Darlene și descoperă că numele ei de fapt nu este Darlene, ci Lisa Montgomery. Da, știu, deloc previzibil, dar oamenii mei au descoperit că Lisa și Bobby au vorbit înainte de asta, adică n-a fost prima dată când ele două s-au cunoscut, pur și simplu ele s-au mai întâlnit la alte evenimente cu, câini, da? Evenimente unde se prezentau câinii, tot felul, știți voi. Și Lisa cu Bobby au mai vorbit de mai multe ori, adică se cunoșteau și vorbeau despre faptul că și Lisa și Bobby erau gravide în același timp și ce să vedeți, urmau să nască cam în aceeași perioadă, mare coincidență, da. Iar, da, ele vorbeau, nu știu, vorbeau despre faptul că iubesc câinii și despre faptul că sunt gravide, știți voi, conversații de gravide. Autoritățile se duc la Lisa acasă. În fața casei găsesc parcată o mașină, vreți să ghiciți, Toyota Corolla roșie, mai exact să fiu, intră în casă și o găsesc pe Lisa în sufragerie, pe canapea, cum se uită la televizor, iar în brațe are o fetiță nou născută. Numele este Abigail, da? Iar Abigaila noastră are o tăietură deasupra ochiului. Bineînțeles că polițiștii o iau la întrebări și Lisa e ceva de genul ea este fetița mea, am născut-o ieri la spital, iar el este soțul meu Kevin. Kevin poate să vă confirme. Și oamenii mei se uită la Kevin și eu le iau deoparte și ceva genul: hei Kevin, poți să confirm lucrul ăsta? Iar Kevin le spune: măi, a născut ieri, dar eu n-am fost martor la naștere pentru că Lisa a mea are frică de spitale și a zis că nu vrea să aibă pe nimeni la spital în momentul în care naște. Și după aia, practic, a născut și ne-am dus prin oraș ca să vizităm, știți voi, rudele, să vizităm prietene, să vizităm colegii de la muncă și să le arătăm nou născut. Corectați-mă, vă rog frumos, în comentarii dacă greșesc, dar eu nu prea am văzut, cred că m-am uitat la prea multe filme, dar de obicei știu că dacă naști, nu prea poți să ieși după 5 minute din spital cu copilul în brațe și să te duci: hei, uite, copilul meu, și tu să fii bine, mersi, să poți să mergi. Nu știu, mă gândesc că sunt cazuri în care tot e bine, mersi, și după 5 minute după ce ai născut poți să te ridici în picioare și să mergi liniștită. Nașterile nu sunt dureroase. Dar da, practic, Kevin al nostru a confirmat, dar nu prea, adică a confirmat că a născut, e clar, e cu bebelușul în brațe, doar că nu a putut să confirme 100% pentru că nu a văzut el cu ochii lui. Iar Lisa, știind că calcă din rău în puț, din puț în bălegar, iertați-mă, e o expresie, nu știu, Lisa îi ia pe polițiști deoparte și le spune că vrea să vorbească cu ei departe de soțul ei, dar nu vrea ca Kevin să asculte această conversație. Iar Lisa le spune că de fapt ea nu a născut la spital, a mințit în fața soțului ei pentru că soțul ei voia ca ea să nască la spital, da, logic. A născut acasă singură și a luat placenta și a aruncat-o într-un râu. Pentru că asta avea sens în capul ei, dar o explicație logică, da, bineînțeles. Lisa este luată la secția de poliție, luată la întrebări și după ore de interogare, da, după foarte multă presiune pe ea, Lisa recunoaște că ea e cea care s-a dus acasă la Bobby, a luat un de bucătărie, da, s-a asigurat cu câteva zile înainte să caute online videoclipuri cu nașteri acasă și operații
cezariene. A luat un cuțit, a luat niște clești și s-a dus acasă la Bobby și a făcut ceea ce a făcut. Exact ca în cazul lui Taylor Parker. De ce oamenii mei, adică voi vă gândiți că sunt doctori, sunt moașe se numesc, nu? Moașe care se duc la facultăți de medicină, se duc la diferite cursuri de medicină, ani și ani de studii și oamenii mei se uită la niște videoclipuri online pe YouTube, un tutorial. Hei, bine ați venit la noul meu canal de YouTube, astăzi vă învăț cum să faceți o cezariană și după aia, da mă, știu să fac o cezariană, mă duc acasă, cu de bucătărie, clește, nicio problemă. Bineînțeles că Lisa a fost arestată, iar bebelușul, da, Abigail, a fost dată înapoi lui Zed. Din câte am înțeles, Zed i-a schimbat numele în Victoria, poate greșesc, dar era logic să-i schimbe și numele. Iar acum Lisa a fost supusă unor examinări și, surprize, are probleme mentale. Șoc și groază, vă puteți imagina? Procesul a început în octombrie 2007 și pentru că această crimă a fost atât de teribilă, oamenii au fost împărțiți în două. Pentru că Lisa nu a început să vorbească despre terorile prin care a trecut în copilărie decât după foarte multe luni. Doar că trebuie să ne gândim că Lisa avea aceste probleme mentale, deci în fine. Și pe cealaltă parte avem oameni care sunt ceva de genul direct pedeapsa cu moartea. Nu, direct pedeapsa cu moartea. Și este o bătălie. Au fost foarte mulți avocați care erau împotrivă, foarte mulți, bine, e clar că sunt împărțiți în două echipe, da? Erau foarte mulți avocați care erau de partea Lisei, dar nu încercau să o ajute pentru că încercau să o facă să fie găsită vinovată dacă are sens. Mulți dintre ei au încercat să convingă juriul că Lisa suferă de 2 puncte: depresie, tulburare de personalitate multiplă, PTSD și pseudocieză, adică practic sarcină imaginară, și este o condiție în care femeia mea își imaginează că este însărcinată și corpul reacționează la aceste imaginații. Este o problemă mentală, da? Reacționează la aceste imaginații și face ca, corpul ei să, nu știu, să îi crească, să îi se umfle burta, să aibă impresia că se mișcă ceva înăuntru, să nu mai aibă menstruație, să vomite, să aibă, nu știu, grețe de dimineață, ca și cum ar fi gravidă. Și femeia este ferm convinsă că este însărcinată. Dar toate aceste lucruri aduse în față în zadar, pentru că, într-un final, pe 26 octombrie 2007, Lisa este găsită vinovată și primește pedeapsa cu moartea. Oamenii mei sunt foarte supărați pentru că toate astea s-au întâmplat sub conducerea lui Donald Trump. Donald Trump, cel mai iubit președinte din întreaga lume, după Kim Jong-un și Putin. Dar, practic, el a încercat să împingă pedeapsa cu moartea la crime de genul și oamenii mei sunt frustrați pentru că această țară, da, America, nu încearcă să ajute oamenii cu probleme mentale. Practic, ei doar încearcă să scape de ei și atât. Am uitat să aprind o lumânare. Și de aia erau foarte multe proteste și oamenii, pe bună dreptate, să fiu sinceră, adică dacă omul are probleme mentale, vrei să încerci să îl ajuți. Știu că faptul că ea a avut o copilărie teribilă, dar nu justifică ce a făcut, pentru că ceea ce a făcut este extrem teribil. Sunt foarte mulți oameni pe planeta asta care au trecut prin niște copilării teribile, de au fost abuzați, au fost bătuți, foarte multă violență în jurul lor, alcool, substanțe ilegale și nu ajung să taie pântecele altor femei și să le fure copiii din burtă și se prefacă că e a lor, ok? Asta e clar. Doar că, totuși, în același timp, vrei să ajuți omul mai ales pentru că este confirmat că are probleme mentale. Dar totuși a fost găsită vinovată. Au încercat să o facă să fie găsită nevinovată pe motive de insanitate, dar n-au reușit. Și a primit pedeapsa cu moartea, iar într-un final, pe 13 ianuarie 2021, Lisa a fost executată prin injecție letală. Dacă vrei să știți opinia mea, știți ceva... N-am opinie, ok? Atât a fost acest caz, este un caz extrem de similar cu Taylor Parker, știu, am mai spus. Probabil o să vă gândiți că am mai făcut dată cazul ăsta, dar nu l-am mai făcut. Sunt foarte multe cazuri care, până și eu am impresia că le-am mai făcut încă o dată, pentru că sunt foarte similare. Dar asta cred că ne învață faptul că ar trebui să se întâmple ceva pe planeta asta ca să prevină cazuri de genul dacă se tot repetă. Doar că cu oameni diferiți, cu victime diferite. Dar da, atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și asta
stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez tare, tare, tare de tot. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share ca să mă puteți ajuta să cresc acest canal, mă ajută enorm de mult. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch. Nu uitați că mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo postăm tot felul de chestii interesante sau așa credem noi. Urmează să ne mutăm în România și să postăm din ce în ce mai mult pe el. Vrem să facem mai multe ultimele mese ale criminalilor, metode de tortură și am foarte multe idei de videoclipuri, dar sincer nu am timp, absolut deloc nu avem timp. Știu că în ultima vreme nu mai postasem miercurea și îmi pare sincer rău, dar s-au adunat toate, ok, s-au adunat toate, a trebuit să renunț la ceva și din păcate a trebuit să renunț la postatul miercurea, dar ne-am întors, suntem bine, sau bine, asta cred eu în momentul în care filmez acest videoclip, dar nu promit nimica. Parcă vedeți că videoclipul ăsta e postat miercuri. Și dacă am atât, vreau să vă aud părerile în comentarii, sunt tare, tare curioasă de ce părere aveți, iar până trauma viitoare, stay safe. N-am nicio pisică să vă arăt. Am fost un caz foarte, foarte trist, deși am râs la el. Știți ceva? Nu mai suport să fiu tristă la cazuri, nu mai suport să fiu sunt cazuri triste, e clar că sunt triste, știm cu toții, nu? Știți că nu râd de cazuri, râd de prostia mea. Da, o să zic că râd de prostia mea. Sorry. Am o pisică să vă arăt. Ce faci, fată? Ce faci, iubita mea? Haide să te prezint la oameni. Pe Miții nu prea, mereu vi la răpăluță, mereu eluță aici pe geam. Azi o avem pe Miții. Bună ziua! Bine, te las în pace. Du-te.